De-ai probleme, cheamă-ne pe noi. Titanic! Din turnul nostru vă veghem pe noi. Titanic! Când de belea tu iar ai dat, stai liniștit, ești apărat. Lumea are nevoie de eroi. Titanic suntem noi. Super forțele azi ne-au unit. Titanic! Și acum noi împreună am pornit. Titanic! Răufăcătorii fugărim, nu ne oprim, pe nu-i gonim. Lumea are nevoie de eroi. Titanic suntem noi. 1, 2, 3, 4 și Titanic! Tinerii Titani. Cyborg?